Salut și bine ați la un mic vlog. În acest episod o să vreau să-i fac o promovare lui Mihai Gaming. Deci, Mihai Gaming este un YouTuber foarte bun, abonați-vă la el pentru că face niște videoclipe deosebit de frumoase, are un intro frumos și este un bun prieten de-al meu. Deci, el face, de exemplu, cu PES 2016, Pro Evolution Soccer 2016, face și el promovări, Q&A, răspunde la întrebări, provocări. Am făcut odată și un challenge, The Ice Bucket Challenge. Și am făcut acest challenge, dar și Touch My Body. Acum urmează să fac Ghicește ce ai băut challenge. Deci, dacă vreți, abonați-vă la el și la mine. El face foarte multe jocuri. Am mai făcut și el cu CSGO și multe altele. Și nu uitați, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să lăsați un like, abonați-vă la mine și la Mihai Gaming. Și în alt episod să fie altă dată. Pa, pa!